Salutare tuturor, suntem și bun venit un nou episod de Minecraft pe server cu Sebi. Perfect. Așa. Sper că mă aud foarte bine. Pardon. Ți-am luat de meci? Ce vrei să-mi dai? Mâna? Vrei să-mi dai mâna? Nu, eu mă duc să culeg lemn. Eu mă duc să mai iau cu cele 3 găleți, mă duc să mai iau apă. Îmi dai și mie un pat, parcă avem pat la mine. Pat la mine am. Am pat. Eu plec să culeg. Dacă mi se întâmplă ceva, sună la numărul de urgențe. Vii cu mine să luăm apă într-o expediție? Nu, tu rămâi pe acasă, că ai oricum multe chestii de făcut. Jump! A, uite, am găsit fier. N-am pickaxe. Uite, fier aici. Unde ești? În mina noastră? Nu. Eu sunt departe. Crafting am la mine. Nu veni, că-l coleg eu, nu veni. Vii degeaba. Eu spun, am copaci, uite aici. Nu veni. Să nu vii, da? Să nu... Ok. Să nu vii, că îmi fac eu. Să sapi în mine, da? A, tare. Ce? A picat Alexa pentru ufărul. Dă-i $100 de la banii băncii. $100. Așa zice. Vezi că am luat niște fier. De unde? De aici. Da, pom. Eu iau fierul de aici și ăsta e al meu. Am 4 fier. Mai trebuie unul și pot să-mi fac cizme. Încă o pereche de cizme de fier. Fac o gleată. Fă, dacă vrei, tănic. Și fac târnă de stău. Nu, mie mai trebuie un fier. Eu, fier, wow! Am găsit 6 fier. 7 fier. Eu am 7 fier la mine. 8 fier. Am găsit și col. Wow, cât de mult col am luat. Hei, Teo! Uite. Îmi mai lipsește doar cască și am armură completă. Eu iau col. Ia acolo că vrei tu. O să-l folosesc mult col pentru toate. Nu? Doi. Bă, frate, avem un ochi de peanjen. Tu câte levele de experiență ai? 4. Eu am 5. Trebuie să-mi dai și mie. Eu să-ți dau experiență. Da. Adică să te omor și să ți iau pe toate. Mă lași? Bă, îți dau eu cu sabie de diamant. Am sabie de diamant. Uite. O, frate. Îți dau cu sabie și ți iau tot de... A, ți-o iau eu. Ce Ți-o mie? iau eu înainte sabia după ce te omor. Sebi, ești prost. Jucăm Te-am Minecraft. păcălit. Nu Frate, te am nevoie de altceva. Nu pot. Nu mai am... Trebuie să pun ceva pe jos. Eu folosesc târnăcopul de diamant, știi când? Măi, Sebi, ce să pun pe jos? Am nevoie de ceva, să scap de ceva. Nu. Se face noapte. Trebuie să mă culc rapid. Pat. Ia vezi, poți? Da. Nu pot, culcă-te și tu, te rog. M-am culcat. Și m-am culcat. Uite. Ne-am trezit amândoi odată. Eu mai sap după col. Perfect, da? Aș avea nevoie de niște torțe, totuși. Am pe afară să văd Am dacă a col. crescut rest. A crescut? Puțin? Care puțin? Au crescut. Perfect, Eu plantez. eu mai stau aici puțin să mai iau tot colul. Am multe torțe. Mai stau aici puțin să iau tot colul. Tu mai stai pe acasă. Ok?
Am găsit foarte mult col. Oh my god, o să am un stack de col, chiar. O să am în curând un stack de col. Uite. Eu folosesc un pic foarte. Wow, dar sunt prea multe, frate, prea multe coluri. Gata, s-a terminat. Ia, cât am eu de col? Vezi că am frunze. Oh, eu am 26 col. Știi cât am? 26. Vezi că eu iau frunze. Bine, stai puțin. Hai un pic, mami. Sebi, 1:30 am stabilit la 1:15. Mai stai un pic. Eu coleg aici. 5 minute maxim, dacă nu vă opresc eu tabletele. Nu mai pot să ies. Eu vin acasă. Cu col. Bine. În 5 minute ajung acasă. Vino când mai Dec, repede. am lăsat-o. Bine, vin. Eu am 5. Alexa, dacă moare Maia, i-ai tăia mustățile, nu mai ai voie cu Maia, lasă-o în pace. Nu mai ai voie cu Maia. Dacă îi tăi mustățile, moare. Nu mai ai voie cu ea. Lasă-o. Ea vrea să fie liberă, ai chinuit atâta timp. Hei, ia uite. Da, tare. Eu am ajuns acasă. Am găsit și un porcușor. L-am bat la ușă, mă. Plantație. Acum eu mai fac încă o plantație. Am găsit mere! Ia uite! What? Am nevoie de ceva să arunc gardul până nu ia cineva merele. Mere. Mă vezi? E jos. Bine. Cine a făcut blocurile astea aici prost? Probabil Sebi. Care? Vino un pic să vezi ce am în mână. Eu mi-au sabie de diamant. Vade ceva. Tare. Și ce cu cabel? Am cabel de ăsta făcut. Tare, ia uite, am 3 găleți de apă. Uite, 2 și încă una în inventory. Hai să facem ceva cu ele rapid. Rapid. Eu sap. Fac o mare plantație. De ce fac plantație? Vreau să fac pentru animale ceva. Eu fac un graș pentru animale. Eu fac o plantație uriașă. Eu fac o plantație uriașă de ridic. $52 de dirt. Perfect. Am făcut un graș pentru animale. Nu! Nu, Sebi, nu. Nu e bine. Dar am făcut un graș pentru animale. Uite cum e. Și eu am bețe. Garduri. Numai că le-am aruncat. Dacă le vrei, vino. Mai întâi găini. Ia o grână. Frate, nu mai am loc în inventory, mai fă chesturi. Scuză-mă. Mi-ai consumat armura. Mai fă chesturi, frate, nu mai am. Mai fă Ia uite, am chesturi. armură full iron aproape. Bine că ai pus crafting-ul, mersi. Eu fac un chest afară pentru chestii care nu ne mai trebuie. L-am făcut deja. Stai că nu mai pot să-l iau. Hei, tu l-ai luat? Da. Pune-l imediat aici jos. Imediat. Bravo. Pardon. Ce să pun aici? Sabie, flint, semințe de-astea. Nu, semințele se pun în celălalt chest. Ce nu mai trebuie mie. Am pus în chest chestii de-astea torțe. Am pus mută în chest. Astea le las la mine, astea le las la mine, astea le las la mine. Așa, pun aici. Eu le prăjesc, nu dă. Bine. Târânăm. 8 fier, un stack, col mult. Perfect, găleți de apă. Ai pus 8 fier? Nu, să la... Ia! Tare, când ai mărit chestia asta?
să pun și eu multe chestii aici. Pentru că m-ai lovit. Nu, din... Bine. Îți dau cu sabia de diamant, ia uite. Au-te la mine. Îți dau damage cu ea. Acum asta. Frate, îmi trebuie iron. Eu pun semințe în chest. Ridic. Poți să-mi dai și mie 2 iron? Nu se poate, fiindcă tu l-ai luat mereu. Tu ai luat 12 iron, eu am luat 11 iron. Eu vreau să fac și o armură, cum ți-ai făcut tu, îmi pare rău. Cuptoare, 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 cuptoare. Să mai minez după fier. Eu pun un cuptor afară. Frate, mie nu mai trebuie târnă cop de iron. Eu pun un cuptor afară și coc 8 iron. Perfect, ce pun l-a făcut 6. Perfect, să nu iei, da? Eu te păzesc cu sabie de diamant. Dacă mi iei... Au-te aici. Au-te. Ia uite. Sabie de consumat. Nu jocăm. Știi ce tare ar fi? Uite, așa ceva, uite. Gen așa. Ia uite. Blochez cineva. Ce foarte, foarte tare. Sau un acoperiș plate-uri. Frate, dar ce tare. Știi că ar trebui să schimbăm ușa, că dacă se uite cineva la ușă, zice: a, ia uite, au crescut o ridiche. Ia-o. Bine. Perfect. Am stricat. Pardon, am stricat. Să bag picioare. Am stricat aici. Eu îmi pun itemele, toate itemele într-un chest. Perfect. Chiar și armura. Semințe, în chestul ăsta de semințe. Dâng așa. Mi-am aruncat armura, tipule. Bine. Ok, vom încheia acest episod pe server cu Sebi, fiindcă avem de făcut teme. Ne întoarcem data viitoare la un nou episod.